Cum te numești? Ciprian. Coletele astea sunt ale tale? Nu. De unde le-ai luat? Din pădure. Unde le transportai? La tine acasă. Știi cine trebuia să le ia? Nu. Nu știi? Cine le-a trecut pe râul Prut? Nu știu. Din România sau din Moldova? Nu, nu. Din Moldova? Te-a anunțat să mergi după ele? Băiat. Marlboro, mașina. Ce